Vă salut, dragi urmăritori ai paginii noastre Fon Audio Vintage Mania. Vă ofer spre vânzare un Siemens E10D Este în stare foarte bună pentru vârsta lui. Este liber de rețea. Bateria e bună. Se vinde fără încărcător, nu am încărcător la el, dar la predare se va livra cu bateria încărcată full. Prețul lui este de 200 de lei, este preț fix. Am unul și mai ieftin, tot în stare tehnică bună, dar estetic nu e așa bun și bateria nu e originală, deși aia e bunicică bateria. O să fac un video separat cu ăla. Având în vedere că este un telefon vechi de peste 20 de ani, nu se oferă niciun fel de garanție. În schimb, la predare personală se face probă adecvată și se vinde pe principiu văzut, plăcut, cumpărat. Reclamații ulterioare nu se acceptă. În țară nu trimit cu ramburs, trimit doar cu poșta română și doar cu plata în avans integral plus transport în contul meu la bancă. Telefonul este testat, merg foarte bine toate tastele, se aude bine în cască, microfonul funcționează perfect. Se poate folosi zi de zi. Dacă vă place, sunați la 0744 235 676. Este numărul paginii noastre și este și număr de WhatsApp. Hai să ne auzim cu bine.